Dacă am trăit veșnic, n-am iubit mai mult. Am iubit mai puțin, mult mai puțin, pentru că lucrurile devin intense abia când știm că le putem pierde. Iar acolo unde nu există limită, nu apare nici transformarea reală. Există o poveste celebră, una dintre acele povești care circulă printre terapeuți, despre un grup de terapie din Londra care funcționa de peste 10 ani. La finalul unei ședințe, oamenii au făcut un fel de bilanț. Au vorbit despre cum s-au transformat de-a lungul anilor, relații, alegeri, identitate. Și toți au recunoscut același lucru. Toți se schimbaseră profund. Toți, în afară de unul, psihoterapeutul. El spunea că rămăsese exact același, ca și cum timpul nu trecuse peste el, ca și cum nu exista nicio urgență pentru el, nicio limită, nicio vulnerabilitate. 10 ani trăiți ca și cum ar fi avut o viață infinită la dispoziție. La final, terapeutul l-a privit pe un coleg mai tânăr, a bătut cu degetul în birou și a spus cu satisfacție: "Asta, tinere, înseamnă să ai o tehnică bună." Cu alte cuvinte, îi explica cum se face psihoterapia de succes. Iar acel tânăr, care avea să devină unul dintre cei mai influenți psihoterapeuți existențialiști din întreaga lume, numește retrospectiv această scenă ca fiind cea mai tristă poveste despre psihoterapie pe care a văzut-o vreodată. El are astăzi 94 de ani și numele lui este Irvin Yalom. Oricine ai fi, oriunde ai fi, te salut! Ești la A trăi ca și cum ai ști, episodul 4 din podcastul meu. În 25 de ani de practică clinică în psihologia sănătății, am văzut de nenumărate ori cum oamenii se transformă când se confruntă cu finitudinea. Nu cu o teorie despre moarte, ci cu moartea însăși, care bate la ușă. Astăzi îți povestesc despre 3 oameni: Abraham Maslow, Irvin Yalom și Marilyn Yalom, și despre cum confruntarea cu moartea nu distruge capacitatea de a trăi intens, ci paradoxal o intensifică. Despre cum finitudinea nu este dușmanul intensității, ci tocmai ingredientul necesar. Vom parcurge 3 povești reale: o scrisoare despre un infart, apoi observații clinice din grupuri de pacienți care trăiesc cu cancer și apoi o carte scrisă în timp ce moartea se desfășura, se întâmpla. Și la final am și niște întrebări pentru tine. Să revenim la povestea terapeutului londonez, pentru că ea ne spune ceva fundamental, nu doar despre psihoterapie, ci și despre cum ne raportăm la orice experiență umană profundă. Cercetarea clinică ne învață că ceea ce vindecă în terapie nu este tehnica, sau este și tehnica, dar într-o mică proporție. Că ceea ce vindecă nu este distanța profesională, nu este neutralitatea binevoitoare, așa cum suntem învățați la școală. Ceea ce vindecă este mai ales relația însăși. Schimbarea autentică apare dintr-un angajament real între 2 persoane. Iar asta, prin definiție, implică reciprocitate. Tu îmi dăruiești ceva mie și eu îți dăruiesc ție înapoi. Terapeutul facilitează schimbarea în pacient și în acest proces se schimbă și el. Pentru că, și aici ajungem la miezul lucrurilor, sursele anxietății existențiale sunt universale. Moartea, izolarea, lipsa de sens, libertatea înfricoșătoare de a alege, acestea sunt inerente condiției umane. Deci, terapeutul nu poate pretinde că doar ei, pacienții, se confruntă cu aceste amenințări. Este vorba despre noi. Toți împreună avem aceeași destinație. De aceea, Yalom preferă o altă expresie.
El spune fellow travelers, adică tovarăși de călătorie. Suntem pe același drum, îndreptându-ne spre aceeași destinație finală. Dar ce înseamnă asta concret? Înseamnă că nu poți ajuta cu adevărat pe cineva să se confrunte cu moartea dacă tu însuți o eviți. Nu poți însoți pe cineva într-o călătorie pe care tu refuzi să o faci. Dar cum se schimbă un terapeut foarte priceput când se confruntă el însuși cu propria mortalitate? Iată o poveste adevărată care a schimbat felul în care înțelegem relația dintre moarte și iubire. În 1957, Abraham Maslow, cel care a creat faimoasa piramidă, ierarhie a nevoilor și care era unul dintre părinții psihologiei umaniste, a suferit un infarct miocardic sever. Bineînțeles că l-a lovit fără niciun avertisment și a fost convins că moare. Nu a murit. A primit ceea ce el însuși avea să numească mai târziu o grațiere, o suspendare temporară a sentinței. Și aici lucrurile devin interesante, pentru că Maslow nu s-a speriat după infarct, nu s-a retras din viață, nu a căzut într-o anxietate înghețată. Dimpotrivă, a început să trăiască mai intens, mai atent, mai prezent decât trăise poate vreodată. Câțiva ani mai târziu, Maslow i-a scris unei prietene, o scrisoare în care încerca să pună în cuvinte experiența sa. Rollo May, care fusese pentru scurt timp terapeutul lui Yalom, a citat această scrisoare în cartea sa Love and Will, Iubire și Voință, și merită ascultată integral. Dați-mi voie să citesc scrisoarea. Confruntarea cu moartea și grațierea de la ea face totul atât de prețios, atât de sacru, atât de frumos, încât simt mai puternic ca niciodată impulsul de a iubi, de a o îmbrățișa și de a mă lăsa copleșit de ea. Râul meu nu a arătat niciodată atât de frumos. Moartea și posibilitatea ei mereu prezentă face iubirea pasională, mai posibilă. Mă întreb, oare am putea iubi pasional? Oare extazul ar fi măcar posibil dacă am ști că nu vom muri niciodată? Opriți-vă un moment la ultima întrebare. Mă întreb dacă am putea iubi pasional, dacă am ști că nu vom muri niciodată. Pentru că Maslow sugerează ceva care contrazice tot ceea ce cultura noastră încearcă să ne convingă în legătură cu moartea. Mortalitatea nu doar că nu ne împiedică să iubim, ci este chiar condiția de activare a iubirii pasionale, a intensității, chiar a extazului. Fără finitudine nu ar exista intensitate. Gândiți-vă, dacă ați ști că veți trăi pentru totdeauna, că aveți timp infinit, ce ar mai avea urgență? Ce ar mai avea preț? De ce ai fi atent la acest răsărit de soare, la această conversație, la această îmbrățișare, dacă ai ști că vei avea milioane de alte răsărituri, de alte conversații sau de alte îmbrățișări? Tocmai pentru că timpul este limitat, fiecare moment capătă greutate. Tocmai pentru că iubirea nu va dura pentru totdeauna, ea devine prețioasă. Tocmai pentru că râul lui Maslow nu va fi văzut pentru totdeauna de acesta, el îi pare lui atât de frumos. Sigur că ceea ce v-am povestit este experiența unui singur om, psihoterapeut sau nu, mai puțin importă, dar este experiența lui intimă, a lui Maslow, după propriul infarct.
Ce se întâmplă când nu un singur om, ci zeci, sute de oameni se confruntă cu moartea? Yalom a observat ceva ce i-a schimbat întreaga înțelegere. În anii 70, Yalom, pe atunci profesor la Stanford, a început să lucreze cu femei diagnosticate cu cancer mamar metastatic. Organiza grupuri de psihoterapie pentru pacienți oncologici. Era ceva neobișnuit pentru atunci. Astăzi aceste grupuri sunt comune. Le vedem pretutindeni, auzim despre ele, dar când Yalom începuse, ele nu existau. Era un grup deschis. Membrii mureau, alții noi veneau. Aceștia mureau la rândul lor. Era un flux constant de moarte. Lucrul acesta i-a stârnit lui Yalom o anxietate profundă legată de propria imortalitate. Să stai săptămână de săptămână cu oameni care mor, să le asculți temerile, să fii martor la deteriorarea lor fizică, să-i vezi dispărând, unul câte unul. Asta îți spune în față propria ta finitudine într-un mod pe care nu-l poți evita. A început să meargă la psihoterapie, la Rollo May. Tocmai se mutase în California și lucrul acesta l-a ajutat extraordinar. Deși mai târziu, Rollo May i-a spus cu un umor ușor amar că deși Yalom fusese ajutat în calitate de pacient, Rollo May însuși, care era atunci cam cu 22 de ani mai în vârstă decât pacientul său, simțise cum anxietatea lui legată de moarte se înrăutățise considerabil din cauza discuțiilor cu Yalom. Vedeți ironia? Chiar și terapeutul experimentat, chiar și Rollo May, una dintre figurile fondatoare ale terapiei existențiale, era afectat de propria confruntare cu moartea. Pentru că nu există imunitate la asta, nu există o tehnică care să te facă invulnerabil. Dar în acele grupuri, Yalom a observat ceva complet neașteptat, ceva care i-a schimbat întreaga înțelegere despre relația dintre viață și moarte. Nu toți pacienții cădeau într-o disperare înghețată, nu toți se prăbușeau sub greutatea diagnosticului. Unii dintre ei o făceau. Și iată cum scrie Yalom Privind soarele în față, una dintre cărțile lui faimoase în care vorbește despre moarte, despre această frică de moarte și această oroare care apare în confruntarea cu propria moarte. El prezintă în această carte un e-mail trimis de o femeie de 32 de ani, care îi scrie așa: Cred că sentimentul cel mai puternic l-am avut când am înțeles că voi fi eu cea care va muri, nu altă entitate, cum ar fi eu cea bătrână sau eu cea bolnavă în stadiu terminal și pregătită să mor. Cred că întotdeauna m-am gândit la moarte pieziș, mai degrabă ca la ceva care s-ar putea întâmpla, decât la ceva care se va întâmpla. Săptămâni în șir, după un puternic atac de panică, m-am gândit la moarte mai serios ca întotdeauna. Și acum știu că nu este ceva ce s-ar putea întâmpla. M-am simțit de parcă am avut revelația unui adevăr îngrozitor și nu m-aș fi putut întoarce la ce era mai înainte. Și scrisoarea continuă. Am devenit acut conștientă de lipsa de sens, de felul în care tot ceea ce facem pare condamnat la uitare și de moartea planetelor. Mi-am imaginat moartea părinților mei, a surorilor mele, a iubitului meu și a prietenilor mei. De multe ori mă gândesc cum într-o zi craniul și oasele mele, nu un set ipotetic,
de craniu și oase vor fi în afara corpului meu și nu înăuntru lui. Acest gând e foarte tulburător. Nu prea înțeleg ideea de a fi o entitate separată de corpul meu, așa că nu mă pot consola cu gândul la un suflet nemuritor. Spuneam că o parte dintre pacienți se simțeau striviți de aceste experiențe. O altă parte, poate aproximativ o treime dintre ei, începeau să se transforme. Nu negau realitatea și nici nu intrau în fantasme de vindecare miraculoasă. Nu se agățau de speranțe false, știau exact ce se va întâmpla în viitorul apropiat. Dar modul în care trăiau se schimba, ne spune Yalom din observațiile lui de la grupuri. Se schimbau profund. Începeau să reprioritizeze lucruri care păreau importante înainte, cum ar fi avansarea în carieră, impresionarea prietenilor, acumularea de bunuri, deveneau brusc irelevante. În schimb, își petreceau timpul cu oameni pe care îi iubeau cu adevărat, făcând lucrurile care contau pentru ei. Începeau să spună nu la obligații care nu le aduceau nimic sau la relații toxice pe care le menținuseră din inerție sau din vinovăție. Respingeau activități care le consumau energia fără să le aducă sens. Deveneau mai atenți la frumusețea lumii, la schimbarea anotimpurilor, la lumina dimineții, la cântecul păsărilor. Lucruri pe care le ignoraseră toată viața deveneau brusc vizibile și prețioase. Și lucrurile mărunte care îi deranjaseră până atunci înceteau să mai aibă importanță. Faptul că nu fuseseră invitați la o anumită petrecere, faptul că cineva a făcuse un comentariu neplăcut despre ei sau știu eu că mașina vecinului era mult mai nouă. De altfel, una dintre pacientele lui Yalom i-a spus cu un oarecare umor: Doctore Yalom, cancerul să știți că vindecă psihonevroza. Iar o altă pacientă i-a spus ceva care avea să-l urmărească ani de zile. Ceva ce a devenit, de fapt, întrebarea centrală din munca lui ulterioară. Ce păcat că a trebuit să așteptăm până acum, până când corpurile noastre sunt distruse de cancer, ca să învățăm cum să trăim. Ce păcat! Ce păcat că trebuie să fim diagnosticați cu o boală terminală pentru a ne trezi la propria viață. Din această observație clinică, repetată în sute de ore de psihoterapie cu sute de pacienți, Yalom a dezvoltat ceea ce el însuși numește o formulă. Deși termenul e poate prea matematic pentru ceva atât de profund uman. El spune că pare să există o relație puternică între cantitatea de anxietate legată de moarte pe care o resimți și cantitatea de regrete pe care le ai despre modul în care ți-ai trăit viața. Cu alte cuvinte, anxietatea de moarte nu vine în primul rând din faptul că vei înceta să existi, ci vine din faptul că viața pe care o trăiești nu este cu adevărat a ta. Sau poate putem spune că vine din viața netrăită. Deci lucrul cu anxietatea de moarte nu înseamnă că vei găsi o formulă prin care să încerci să o elimini. Pentru că nu poți. N-a putut nici Rolomei și n-a putut nici Yalom. Dar înseamnă să întrebi: ce te împiedică chiar acum să faci ceea ce îți dorești cu adevărat în viață? Ce te oprește să trăiești așa cum ai trăi dacă ai ști că îți mai rămân doar câteva luni? Dar aici trebuie să vorbim despre ceva crucial. Pentru că
Povestea nu se oprește doar la observațiile clinice ale lui Yalom. El însuși avea să treacă prin cea mai dureroasă lecție posibilă și să descopere că nu înțelesese cu adevărat. În noiembrie 2019, soția lui Yalom, Merlin, femeia cu care s-a cunoscut când el avea 15 ani și ea doar 14, femeia cu care fusese căsătorit 65 de ani, a murit. Merlin avea o boală incurabilă, mielom multiplu. Împreună cu familia a decis că nu se mai putea merge înainte la un moment dat și ea a primit moartea asistată. Yalom a fost acolo, lângă ea, în acele ultime momente. Dar înainte să moară, au făcut ceva extraordinar. Au scris împreună o carte. Se numește A Matter of Death and Life, o chestiune de moarte și de viață. Și cartea aceasta este scrisă în capitole alternative. Merlin scria despre experiența ei de apropiere de moarte, iar Yalom scria despre experiența lui de a rămâne în urma soției. Ea scria despre teamă, despre durere, despre pierderea progresivă a corpului. El scria despre neputința de a o salva, despre anticiparea pierderii, despre cum te pregătești să pierzi centrul absolut al vieții tale. Este poate una dintre cele mai intime și mai dureroase mărturii despre pierdere pe care le-am citit, pentru că este scrisă în timp real. În timp ce moartea se întâmpla, ei scriau. De cele mai multe ori, cărțile pe care le-am citit, mă gândesc, de exemplu, la memoriile lui John Didion, povestesc retrospectiva, după ce evenimentul are loc. Însă Yalom și Merlin o fac în mijlocul procesului însuși. Deci aici Yalom face ceva pe care mulți terapeuți nu ar avea curajul să o facă. Recunoaște că nu înțelesese cu adevărat, că toată experiența lui clinică, toate grupurile de doliu pe care le condusese, toți acei ani de lucru cu pacienți care pierduseră pe cineva, nu-l pregătiseră pentru propriul doliu. El povestește că după moartea lui Merlin a început să recitească una câte una cărțile pe care le scrisese. A fost o formă de terapie pentru el și când a ajuns la cartea Mama and the Meaning of Life, a redescoperit o poveste pe care o uitase aproape complet. Se numea 7 Advanced Lessons in Therapy of Grief, 7 lecții avansate în terapia doliului. Și era despre o femeie pe nume Irene, care era chirurg, al cărei frate și al cărei soț muriseră. El își amintește că se certase cu Irene în timpul terapiei și ea era foarte furioasă pe el. Îi spunea că tu nu știi ce simt eu și că nu ai dreptul să înțelegi, să pretinzi că înțelegi ce simt. Ție nu ți se întâmplă nimic, îi reproșase Irene lui Yalom într-o ședință. Pentru tine viața merge înainte normal. Dormi bine, mănânci bine, râzi la glume. Nu știu, cred că îi spune la un moment dat și ai și cămășile călcate. Cum îndrăznești să pretinzi că înțelegi ce înseamnă să-ți fie smuls centrul existenței? Iar Yalom, ca terapeut, bineînțeles că îi răspunsese cu ceea ce știa el
de la școală, să zicem, sau din anii lui de experiență. Îi spusese că nu trebuie să fii deprimat ca să poți să ajuți un pacient cu depresie. Sau că nu trebuie să treci exact prin experiența pacientului pentru a putea să fii capabil să-l ajuți. Că empatia profesională este suficientă. Lucrurile astea sunt adevărate și Yalom chiar a ajutat-o pe Irene. Timp de peste un an au lucrat împreună, terapia a funcționat, Irene a reușit să-și reia viața. Și, s-a vindecat în măsura în care este posibilă o vindecare după o astfel de pierdere. Dar când Yalom a recitit în cartea sa acest studiu de caz, acea poveste, după ce el însuși o pierduse pe Merlin, și-a dat seama de ceva dureros. Irene avusese dreptate. El nu știuse cu adevărat cum se simțea. Nu a știut până când nu a trecut el însuși prin ceea ce se numește acea amorțeală și pierdere a centrului absolut al vieții sale. Deodată Yalom nu mai era doar observator și devenise participant. Călătoria teoretică devenise călătorie personală. Distanța profesională se prăbușise. Aici vedem exact ceea ce spuneam la început. Terapeutul nu poate rămâne neschimbat. Relația autentică te transformă și nu poți însoți pe cineva până la capăt, cu adevărat, într-o călătorie pe care tu însuți o eviți. Și acum ajungem, cred, la întrebarea care probabil ți-a fost în minte de la început. Pentru că e frumos să vorbim despre transformările pacienților cu cancer, nu? Despre felul în care se bucură de fiecare răsărit de soare. E impresionant să citim scrisoarea lui Yalom, să citim scrisoarea lui Maslow, mă iertați, după infart. Dar ce facem noi care nu suntem diagnosticați cu o boală terminală? Ce facem noi care nu am fost supraviețuitorii unui infart sau care încă mai avem iluzia că avem timp? Nu putem aștepta să fim diagnosticați cu o boală terminală pentru a învăța cum să trăim. Și nu putem aștepta grațierea lui Maslow sau doliul lui Yalom. Și atunci, cum facem ca această conștientizare a morții să lucreze totuși pentru noi și nu împotriva noastră? Cum o folosim ca instrument de intensificare a vieții și nu ca sursă de paralizie? Tot din cartea lui Yalom, privind soarele în față, am să vin cu un răspuns, pentru că el amintește de filosoful grec antic pe nume Epicur, care a trăit între 341 și 270 înainte de Hristos. Epicur credea că filozofia trebuie să vindece suferința umană, așa cum medicina vindecă trupul. Și suferința principală pe care încerca să o vindece era tocmai frica de moarte. În tradiția epicureană găsim câteva argumente care, deși au fost dezbătute secole întregi, rămân surprinzător de utile chiar și astăzi. Primul este cunoscut sub numele de argumentul simetriei, dezvoltat de Lucretius, un poet roman, care a continuat tradiția lui Epicur. El spunea, starea de non-existență după moarte este identică cu starea de non-existență de dinaintea nașterii. Sunt practic gemeni. Și totuși suntem atât de neliniștiți despre cea de-a doua și atât de puțini despre prima parte. De ce? Scriitorul rus Nabokov, în autobiografia sa,
numită Speak Memory, ce frumos, descrie viața ca pe o scurtă fisură de lumină între două eternități de întuneric. Întunericul dinaintea nașterii și întunericul după moarte, adică direct din tradiția epicureană, dar 2000 de ani mai târziu. Personal, asemenea lui Yalom, găsesc acest argument destul de consolator, pentru că nu mă deranjează absolut deloc faptul că nu am existat înainte de 1977. Nu simt nicio pierdere pentru acei ani, acele secole, milenii, când nu am existat. De ce m-ar deranja atunci faptul că nu o să mai exist după ce mor? Al doilea argument este mai radical. Epicur spunea, unde sunt eu, moartea nu este. Iar unde este moartea, eu nu sunt. Prin urmare, nu ne vom întâlni niciodată. De ce să ne temem? E un argument logic, dar profund. Atât timp cât exist, nu voi întâlni moartea. Iar în momentul când va exista moartea, eu nu voi mai fi acolo ca să o experimentez. Deci, frica de moarte este, într-un sens, frica de ceva ce nu ni se va întâmpla niciodată. Pentru că în momentul în care se întâmplă, nu vom fi acolo să o experimentăm. Aceste argumente logice nu elimină anxietatea. Și Yalom spune că nici nu trebuie să o facă. Pentru că anxietatea existențială face parte din condiția umană. Cred însă că argumentele lui Epicur o fac oarecum lucrabilă, acceptabilă. O transformă dintr-o teroare amorfă, imposibil de gestionat, într-o realitate cu care poți intra într-o anumită relație. Pentru că, în fond, nu este vorba despre a scăpa de gândul morții, este vorba despre a-l folosi. A-l folosi nu ca pe o amenințare care te paralizează, ci ca pe o trezire care te intensifică. Dacă vrei să aprofundezi această muncă, am creat pentru membrii canalului jurnalul de longevitate psihologică și instrumente pentru lucru existențial real. Las un link în descriere pentru cei care știu că munca asta se face încet și fără scurtături. Acum să vorbim despre ceva pe care Yalom însuși îl trăiește la vârsta de 94 de ani. Yalom poartă acum un pacemaker. Îl simte tot timpul și spune că acest aparat îl face mereu conștient de mortalitate. Într-un interviu pe care l-am ascultat recent, Yalom povestea că a avut chiar și o mică hemoragie cerebrală, că a avut și o operație la genunchi și că de atunci are probleme serioase de echilibru și are nevoie de un cadru de mers. Spune că regretă că nu mai poate juca tenis pentru că fusese un mare amator de tenis și că atunci când se uită la Wimbledon și la alte turnee de tenis, simte o nostalgie profundă pentru ceea ce a fost și nu mai poate fi. Dar totuși, în acest interviu recent pe care l-am ascultat, a spus ceva care m-a impresionat. Deși este ateu, deși nu crede în viața de după moarte, deși știe că Merlin nu mai este nicăieri, tot găsește confort în ideea că îi se va alătura. Creierul îi spune că este o absurditate ceea ce spune, că Merlin nu mai există și că nu are cum să îi se alăture. Dar ideea asta, ideea de a fi mereu împreună, din nou împreună, îi oferă o anumită mângâiere. Deci, recunoaște că acum înțelege pentru prima dată cu adevărat de ce oamenii au nevoie de religie.
De ce au nevoie să creadă că îi vor revedea pe cei pe care i-au pierdut. Nu pentru că ar fi adevărat, spune Yalom, ci pentru că este necesar. Acesta este propriul lui fel de a formula adevărul. Un adevăr emoțional, nu unul factual sau bazat pe dovezi. Să revenim acum la început, la povestea aceea a terapeutului londonez, care spunea că este neschimbat după 10 ani de psihoterapie de grup cu același grup. Și la metafora călătorilor împreună despre care ți-am spus, fellow travelers. Pentru că ceea ce ne învață Maslow, Yalom și toți acești pacienți transformați este că nu există observatori neutri ai morții. Suntem toți participanți. Suntem toți muritori. Terapeutul și pacientul. Filosoful și cititorul. Cel care predă și cel care învață. Și tocmai recunoașterea acestei condiții umane, a finitudinii noastre comune, creează posibilitatea unei relații autentice și a unei întâlniri reale între două persoane. Pentru că atunci când recunoști că tu vei muri, când nu te mai ascunzi în spatele unui rol profesional sau al unei aparente invulnerabilități, atunci poți întâlni cu adevărat pe altul. Nu ca un mecanic de mașină, nu ca un terapeut impasibil în fața unui pacient suferind, ci ca om care întâlnește un alt om, amândoi muritori, amândoi vulnerabili și amândoi îndreptându-se spre aceeași destinație, iar în această întâlnire, ambii se schimbă. Yalom avea dreptate când spunea că există o corelație puternică între anxietatea de moarte și sentimentul unei vieți netrăite. Cu cât viața ne este mai netrăită, cu atât anxietatea ne este mai mare. Dar nu pentru că moartea în sine este înfricoșătoare, ci pentru că finitudinea face vizibile toate alegerile pe care nu le-am făcut, toate cuvintele pe care nu le-am spus, toate drumurile pe care nu le-am explorat, toate versiunile de noi înșine pe care nu le-am încercat. Maslow avea dreptate. Moartea și posibilitatea ei mereu prezentă face iubirea pasională mai posibilă, face intensitatea posibilă. Pentru că fără finitudine, fără conștientizarea că tot ceea ce iubim va lua sfârșit, nu am avea niciun motiv să fim atenți, să fim prezenți, să simțim cu adevărat. Râul lui Maslow nu arătase niciodată atât de frumos, tocmai pentru că atunci a conștientizat că nu îl va vedea pentru totdeauna. Poate că acesta este chiar punctul important. Poate că întrebarea nu este cum să scăpăm de gândul morții, ci cum să trăim în prezența lui. Pentru că, așa cum spunea Yalom, în această carte, pe care nu încetez să o recomand, deși fizicalitatea morții ne distruge, ideea morții ne poate salva. Ne poate salva de o viață netrăită, de o existență petrecută în așteptarea unui moment potrivit, care e posibil să nu vină niciodată. Și ne poate salva de iluzia că avem timp nelimitat pentru ceea ce am putea fi. Discuția de astăzi sper eu să ne ajute să conștientizăm faptul că moartea nu este dușmanul vieții, este ceea ce dă vieții greutate, urgență și preț.
Iar recunoașterea acestui lucru, nu în mod abstract, ci în relațiile noastre, este poate ceea ce înseamnă să fii cu adevărat viu. Dacă acest podcast ți-a adus valoare, dacă aceste conversații îți sunt utile, te invit să susții munca aceasta. Pentru că acest podcast există pentru că oameni ca tine aleg să-l susțină. Iar pentru cei care simt că au nevoie de un loc mai liniștit, am creat camera membrilor, un spațiu mai mic, mai cald în marea casă a YouTube-ului, unde trimit jurnalul de longevitate psihologică, diferite explorări mai adânci ale unor cărți în cadrul unor videoclipuri și instrumente de autocunoaștere. E un loc pe care îl țin cu grijă pentru gânduri care cer liniște și pentru observații care se înțeleg doar când treci de o anumită vârstă. Și ține minte că mă poți susține și prin simpla recomandare. Dacă trimiți acest episod cuiva care crezi că ar rezona cu el, asta chiar mă ajută. La final, poate că trebuie să recunoaștem ceva. Fiecare dintre noi suntem acum poate precum Yalom în relația cu Irene. Vorbim despre moarte, poate am și trecut printr-un doliu, poate citim cărți despre asta, ascultăm podcasturi despre asta, ne gândim la asta. Dar marea întâlnire nu a avut încă loc. Încă vorbim despre ceva ce nu înțelegem cu adevărat. Încă dormim bine noaptea, încă râdem la glume. Și poate că abia când marea întâlnire va avea loc, când vom sta față în față cu propria moarte sau cu pierderea celui mai iubit om din viața noastră, abia atunci vom înțelege cu adevărat despre ceea ce am vorbit astăzi. Și poate că toate aceste experiențe și frământări interioare ale unor oameni mari, de la Epicur la Maslow, de la Nabokov la Rolomei, de la Yalom la soția lui Merlin, ne ajută nu neapărat să fim mai pregătiți în fața necunoscutului. Pentru că nu poți fi pregătit pentru ceva care depășește orice pregătire. Dar poate ne ajută să fim mai puțin surprinși. Să știm că ceea ce vom simți, frica, amorțeala, furia, poate și intensificarea altor emoții, toate acestea au fost simțite și de alții înaintea noastră. Să ne amintim că nu suntem singuri pe acest drum, că suntem cu toții tovarăși de călătorie. Fellow travelers. Până data viitoare, să fim bine. Și dacă poți, fii atent astăzi la ceva frumos. La râul tău, la lumina din fereastră, la cineva pe care îl iubești. Și nu pentru că ai putea muri mâine, ci pentru că ești viu astăzi.